și Tergeți mașina. la un nou vlog. Ok, stai să-mi aștept. Am venit. Și dă... Salut! Coa! Bună. Dă-mi coa să te duc la casă. Da, știu Skyboard-ul și meu care eu. cred Nu spatele știu unde meu, dar e. vine. 4. Sara, du-te la casa 4. Eu, apropo, o să fac un canal de YouTube. Nia, cred, pentru că sper. pe ea o cheamă Nia. Taci, bă. Și o să am numele Nia, fiindcă Why mă not? cheamă Nia. Și pe Sara... zicem. Pe Vera o cheamă. N-ați auzit nimic. Pe Vera. O cheamă Vera. Da. Așa, gen eu vreau să devin ca Teo 10, pentru că de ce Haide, Nia. Nia pălăria și-o pierdut și și-a rupt. Taci Mihai. Sau Mihnea, sau cum te cheamă. Nia. Mihai, fă. Mihnea. Nia. Vreau și eu. Pun papuci. Ok. Trebuie să-mi pun papuci. Vera vrea să-și pună papuci. Dați like și subscribe pentru episodul 2 cu prietenele noastre. Uite. Rare. A, da? Da. Bine. De ce îți mai spunem? Păi, am uitat să zic. Da, atunci îți spunem rar. Da. Nu e mare chestie. E doar o pierdere de timp. Dar pe mine tot nu e măcar. Da, stai, n-avem etaj? Unde e etaj? Ți-ai luat rare și o casă de căcat. Iau alta? Nu poți. Lasă-o pe asta. Rezistăm, da? Exact. Dar Dar noi nu suntem sărași ca tine. Nu ți-e rușine că te bat! Unde ești? Stai puțin. Eu îmi schimb pantaloni. Unde sunt? Nu știu. Futuți rasa măsii! Futuți rasa... Stai că... Oh. Da, eu pe canalul meu nu știu exact ce vreau să fac, fiindcă o să fac mai multe chestii, gen challenge-uri cu fratele meu. Vino! Vino, minune, vino. Încă nu am canal, fiindcă trebuie să vorbesc cu părinții mei, dar da. O să-mi fac eu. Vino cu mine! Și am prostia aia de control parental și aici mai big problem. Mi se N-ar închide trebui să telefonul. ai. Da, nu, dacă am control parental nu pot să-mi fac cont, gen. Și n-ar trebui să ai control parental. Da, părinții mei sunt nesimțiți. Așa. Vera, unde ești? De ce ești în curul gol? De aia. De unde e fața? You're a diva, slay. Am scris Betty și mi-a dat fața. Sara, you are pygmy girl. Vera. What the fuck? Bine, pe Vera o cheamă Vera și Sara, gen prenumele. Sara Vera o cheamă. Sara Vera, aha. Da, nu te cheamă Sara Vera, ești nebună. O cheamă pe Sara Vera, doar că eu m-am obișnuit să-i spun Sara și acum vrea să-i spunem Vera, așa că, da. Problematic. Problematică, am uitat, era în spaniolă, în fine. English or Spanish? Misley. Rare English or Spanish? Vera, te îmbraci odată. Eu sunt îmbrăcată, dar trebuie să nu știu ce Acceptați vreau. party-ul! Nu. Dar nu Dăm merg, roommate, nici dăm nu. roommate. Haideți, trebuie să roommate. intrați. Am chemat pe mai mulți oameni să facem Nu. petrecere. Ba dacă facem petrecere! Mihai Rare, Ștefan, Gheorghiță, Vasiliță. Hă? Oare are secrete casa asta? Da, foarte multe. Bă. Trebuie să-mi iau cameră de aia de filmat, gen așa și lavariere. Am vorbit română. Lavariere. Sau N-am ciot! cum se numește? M-ai scos! Ce ai făcut? Continuă, nu vreau. Închide. Închide. M-a scos. Am scos. Nu m-a scos. Oh, e bine. Vreți pizza? Nu vă dau. Da, pot să-mi iau singură. Uite că toată lumea Eu pleacă gata, de gata. ta. Toată lumea pleacă. Vreau și la party. Unde-i party? Eu De ce vreau- merg repede? Aici e party fată în casă. La noi, fă.
De ce mai repede? Ca să nu Că ești mică. Ne jucăm hide and seek. Da. Da, Ne bă. facem Rare minusculă. numără. Stai să mă fac minusculă. Bine. Rare, hai să-ți arăt eu unde numeri. Unde ești? Miniatură. Vino aici. Mă fac miniatură, mă. Număr aici. Aici numeri, în colțul ăsta. Și nu te uiți. Vino cu mine! Luați-vă cutia ca să vă ascundeți. Sara, ești gata? Dar nu că eu mă fac, știi cum mă fac? Eu să mă fac culorile. Cutia, asta, Sara. Eu să mă fac culorile. De ce? Dar nu, că ne putem face culorile, gen. Da, mă rog. Pentru perete. Eu nu știu cum, deci... A, ba da, stai că spre asta. Dacă mi facem... Au! Bun, 3, ia 2, 1 și... La cât număr? 30 și dacă te uiți, ba, n-ai voie să te uiți nici în telefoane la noi. Unde să mă Nici eu nu ascund? știu unde. Unde să mă ascund? Nu capacul. Dă-te mai încolo. Așa cred că mă bag. Da, mă bag. Așa, bravo, Rare. Stai. Să-mi arăți Anina când ies afară mă dau Am spart asta și am uitat telefonul. Primeam. Vreau să intră o fată. Dar nu mai face așa. Trebuie să închid ușa. Campi, perfect. Rare numărat? Da, mai număr încă un Nu, minut. când dă ție cheu. Da, 10 minute. 10 minute. Am puțin. Minute, Sara. A, 10 minute. Ce stai? Cât? 10 minute? Nu, Încă un minut. nu pot. Minut. Bine. E nu mai bine, că acum am numărat 40. Stați, mă, că trebuie să mă schimb. Eu pun chestii strămeni. Așa. Și trebuie să... Facem asemenea. Baba. Ce vibra! Bro, telefonul e acolo și eu sunt aici. Nu sună cumva. Cred că Ok, m-am- gata. Pentru mine. La mine nu. Aproape gata. Nu, nu, nu. De ce? De ce? De ce? 30 de secunde la mea. Ardare! 28. 28. Nu! Încă un minut. Nu! 20, Sara, gata. Și nu mai numărăm. Stați, mă, că... Hotărăște dacă mai vrei să mai joci, că nu are cum să te așa. Mai am puțin. Dar vine aici cu telefonul, că noi nu ne auzim de lumea. Dar nu știu cum să mă ascund Like aici. Jenny. M-a bălit câinele. Care când mea? Aha. Și m-am spălat și tot am bale pe mâini. Iu. Nu zic, adică unde sunt. Șu. Dar stai, noi putem să ne ascundem și în grădină dacă avem. Da. În plante. Da, acolo cred că mă ascund. Stați, mă, un pic. că- Dar nu te mai schimba. Dar nu te uita, că oricum nu m-am ascuns încă. Dar nu, Nu m-am ascuns încă. pe bune. Camaș. Da. Deci nu, că eu nu mă mai joc dacă mai fac. Da, nu fi supără căcăcios. Da, nu frate, dar voia prea mult. Gata. Gata. Hai, Dancy. Doamne, știu să mă găsesc. Vai, Of, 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 of. e frică. Dar nu-i bună casa asta de hide and seek. Da, sincer. Mara, cum te-ai ascuns acolo? Vezi că te vezi cum te miști. Un pic. M-am beșit. Da, te-ai uitat în Nu m-am telefon. uitat, bro. Nu, că am apăsat așa și... Nu, deci te-ai uitat în Ba telefonul nu, meu. Ba dacă vei, te-am ba văzut, nu, te-am văzut ba oricum, nu, te-am văzut ba oricum, nu. te-am văzut oricum, nu mai e atâta tot. Te-am văzut. Păi și unde sar? Sara, cred că e la plante, cred. De afară? Sara, dă să văd că nu am. Vină încoace, vină încoace. What the fuck? Cum te-ai băgat acolo? Cu tare și multă grație. Eu l-am Dar eu văzut pe Rareș. pot să mă fac invizibilă pe... Nu, poți să te camuflezi. Nu, gen, pot să mă fac invizibilă. Mă dau bătut, Sara.
Nu, mai caut. Nu, mai Îți caută. dau un indiciu. E în partea... Da, când intri în casă, e în partea dreaptă a mea. Gen în partea asta. Dreapta, normal. Stai dreapta. Aici e dreapta. Și îți mai dau un indiciu. Gata, ești aici. Și îți mai dau un indiciu. Curat. În baie. Unde ești? În cur. Gata, știu unde e. Unde? E aici. Unde? În oglindă. Dar sper că ți-ai salvat ăla. Nu. Nu ți-ai salvat costumul, Sara! Gata, știu unde ești. Ești aici, jos. Unde jos? În ghivetă. Da, hainele, vezi că nu ți le-ai făcut de culoare corectă. Știu, dar n-am ce faci. Stai să mă Ce fac bine te-ai ascuns! Nu te are idee. Dar cum te poți mișcora? Micșora, am două. Mișchirișchi, pișchi, ha? Mai găsiți? Odată. Wow! Mă găsească. Gata. Ce... Bun, acum Rămânem Mara. copii. Mara. E bine. Mara, Da, tu bine, ești. da. Mara, tu ești. Hai. Număr până la 30. Bă, dar stai, mă. Bine, până la 30. 1, 2, Ai răbdare. 3, 4. Nu până la 30. Când zicem noi, gata. Dar nu vă iau, dar sper. Rare, deschide ușa, deschide ușa, deschide ușa. Ușa. Dăm roommate. Dăm roommate, dăm roommate. Nu, Bă, v-ați bășit căpute. nu, dăm roommate. Din ăla. Rumate. Rumate de ăla. Au. Te aplic să-mi schimb forma skinului. Să mă fac pitică. Uite așa, gata. Eu cred că m-am făcut foarte mic. Hai, Rare. Da. Stai, ai răbdare. E mică de tot. Că mă schimb acum. Rare, hai odată. Oare pot să mă scol în plăte? Unde? Da, pot, gata, În gata. curte? Da. Da, am uitat să zicem reguli. Ce? Păi mai bine nu. Gen, făceam regulă că n-avem voie în curte, doar în casă, Da. gen. Păi am zis să ne jucăm doar în casă. Nu, dar Până schimbăm că- casa atunci. Dar dă-mi ăsta meu. Nu, Dă-mi după. ca să nu ne jucăm și în curte. Pizdici. Hai, Rare, gata. Nu în Gata, curte. eu-s Gata. Gata? Nu, stai, eu nu-s gata. Nu o să mă găsești în vecii vecilor. Gata. Nici pe mine. O să Bine. te dai bătută. Sunteți mici puparii. Rare? Da, exact. Dar de unde ești? Pă, cum ai putut să faci acolo? Nu aveți voie Rare acolo, și-o da? mai zis. Rare și-o mai zis. Ce, n-avem voie ce? Ai Afară. trecut pe lângă mine, ca să știi. Și pe lângă mine, acum ai trecut. Și pe lângă mine. Sunt lângă tine. Lângă mine? Nu, eu nu sunt acolo. Sunt baie. În boscheți. Sunt baie. What the fuck? Ce? Nimica. Nu ești în baie. Ba da, coaie. La mine ai trecut, erai fix în fața mea, gen. Ai trecut pe lângă mine, în baie. De ce? Ești pe la intrare. Ești aproape, eu te văd. Acum nu te văd, dar ești bărbat, te văd. What the fuck? Fuck! O să te dai bătută la mine. Nu! Sunt Rare, în baie. Ai zis că ești pe Rare. lângă. Uite, te arăt o secundă. M-am făcut tot testoasă, ceva, nu știu ce m-am făcut. Ca să-mi bag acolo. Ești în baie, dar nu te văd. E foarte cam. Sunt fix în spatele tău. Ceva. Rare. Și eu sunt băgată tot în ceva. Cum ar Nu. fi să mă bag în ceștile de cafea? Nu. Aici e. Nu sunt acolo. Trebuie să mă vezi. De pe aici ești. Nu? Da, uite. Uite. Nu vezi? Dar n-aveam Ia gen mă să te sună. văd. Așa că... Sara, Da. ești pe aici, pupariu. Rare, pleacă la mine! Nu văd. Nu văd. Trebuie să stai normal dacă vrei să vezi undeva. Ok. Uite, gen, uite. Vino încoa, uite. Sara, te văd. Aici ești, aici ești, aici ești. Ah!
Uite. Uite-te cât de mică sunt. Acum... Mă, Băi, broască testoasă, vreau și să mă fac. Cum? păi m-am luat un livru ăsta. Mă fac mai. Nu mă văd. Nu, femeie. Eu. Da, stați așa, de unde vă alegeți corpurile legeri? La corpuri. Unde? Aici? Astea? Aici ăsta, care sunt așa. Da, Astea? alea. Ok. Albastru, este albastră nici, aha. Dar eu sunt mare. De ce am păr? Eu de ce sunt așa? Sara, uite. Am păr. Du-te jos. Stai că... Păi aia vreau să fac. Marș fă lăsăm puțin. Dar nu vrea brață. Tu ți-ai. Wow. Gata, Sara. Sunt eu. Mara, uite-te la mine unde ești. Nu știu, dar vezi că tu nu Uite-te, mergi s-a acum. What the întâmplat. fuck? Scatman. Păi, Sara, vezi că tu ești. Acum. Curela, barela, Nutella. Ce chiuțus. Gata, știu unde trebuie să... Mara! Eu știu unde. Te-am prins! What the Unde fuck? ești? Unde Sara, ești? vii? Imediat. Stați că vreau să-mi schimb. Stai că vreau să caut un loc foarte bun, gen. Digi, digi, bum, am deranjat liniștea, chigi, chigi, bum, stă bine și poliția. Cum, ce ai căutat ca să... Ce vreau și eu? Hai. Eu nu știu să mă fac, nu, vreau. Pune-te în colț unde ne-am băgat toți. Nu știu. What? Unde m-am băgat, deci nu mă găsești în viața ta. Gata, uite aici și nu văd nimic. Bravo. 1, 2. Nu. Ziceți voi când e Eu gata. sunt gata deja. Da? Da. Eu încă nu. Dar trebuie să-mi dați indice că eu v-am dat. Bine. Ba, nu-s gata. Rare, dar du-te, nu mai copia locuiașul. Dar rare. Copia nu e original. Na. Exact. Copia nu e original. Ce greu e să mergi cu Mara, bronto... Mara. Ce greu e să mergi cu brontozaurii ăștia. Brontozauri. Brontozauri. Îmi arăși mie skin-ul tău. Ăla ce l-ai avut tu și l-are și rare. Stoasa? Da. El cine? Mamă, deci greu să mă găsești. Rare, hai Îmi odată. dați indice în ce cameră. Unde te gen, bagi? într-un fel. Nu merge. Unde? Da, dar fă-te culoarea mai bine decât să Dar eu fie. ce tot curge apă? Sau bagă-te între alea. Bagă-te între... Pune-o. Ai văzut ceva în telefonul meu? Ok. Bun, uite unde sunt eu. Rare. Uite. Am văzut. Știu că te-am văzut de prima. Dar mă văd un pic și mai viază. Și dacă dau așa, ies. Stai. Oh, bre. Am lag. Îi spar balonul. Gata, m-am ascuns. Sara, hai. Dați-mi un indiciu. Nu merg la baie. Să nu vorbiți că eu merg la baie. La tine. Cred că o să mă găsească. Bă, cred că o să mă găsească. Ești un cadouri în dormitor? Tiki tiki. Tiki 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 tiki. Tiki, eu vreau să mă fac Spiderman. Oh. Vreau să mă fac mai mare. Să fiu mare. Vreau să sperii. Și eu vreau să o găsesc pe Mara. Mara e aici. Am uitat că Tiki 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 tiki. Oh. Acest episod nu va fi editat, din păcate, pentru că nu prea am timpul necesar, trebuie să plec la mare. Deci câteva zile nu o să mai postez, da? Deci... da. Oh, rege!
Ridiu! Au! Cred că știi unde e. Nu că eu știu unde e. Este cuptorul de microunde. Este în spate. Eu ți-am spus că ești acolo. Aici am Unde? Ăsta nu vreau să iau, ăsta cum e? Da să-i sperii. Stați puțin! Ăla, unde ești? Ok, acum o să mă fac șobi. Acum vreau să mă fac șobolan. Dar pe că eu nu-s gata. Stați puțin. Ce să mă respawnez acasă. Are mersul în favela, o mergi ca pantera cara. Oh, nu! Nu înțeleg că nu mi-am ales skin-ul. Stai că și eu vreau să trebuie să mi-l aleg, că are foarte ciudat. Eu vreau să le dau bani. Dacă vreau să le dau bani. Păți, nu! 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 E gagica nostru! De ce e așa înalt? Vrea să-i mânc. Țara, uite-te la mine și uite-te la el. Îi mânc. 1,75. Să nu mai veniți. No, bine, cam atât a fost vlogul. Dacă vrei și partea a doua, dați like și subscribe.